Îi răspund doamnei Marta și nu numai domniei sale, le răspund tuturor celor care au adresat o întrebare sau au trimis mulțumiri pe numărul nostru de WhatsApp și bineînțeles că dumneavoastră puteți să vedeți foarte multe păreri ale celor care au urmat cura cu produsele noastre pe TikTok, puteți vedea lucrul ăsta dacă intrați puțin în clipurile mele anterioare. Deci, doamna mă întreabă ce îi recomand în colonul iritabil și steatoză hepatică. Doamnă, pot să vă spun că remediile noastre vă pot ajuta în momentul când veți începe cura noastră cu remediile noastre, veți primi recomandări pentru o alimentație sănătoasă, nu o dietă, doamnă, nu există dietă la noi și nu există dietă în general. Se fac multe greșeli, dacă vrei să stăbești, nu-i recomandat, da? Mă rog, nu-i treaba mea dacă dumneavoastră decideți și să stăbiți. Să revin la ce spuneam doamnei, da, în amândouă afecțiuni ale dumneavoastră avem răspuns și asta vă spun și vă răspund din numărul mare de pacienți, sau nu aș putea să le spun pacienți, de numărul mare a celor care au urmat cura cu remediile noastre. Vă spun de la cei care au avut rezultate și sunt foarte multe și mai precizez faptul că remediile noastre sunt remedii avizate, remedii cercetate, nu au contraindicații și nici reacții adverse, sunt remedii naturale, fără niciun pic de aditiv, să le zic așa, sunt naturale. Ce să vă mai spun? Vă spun și vă doresc sănătate și sper să mă urmați și să vedeți și alte clipuri ale mele care vor apărea. Vă mulțumesc și vă doresc sănătate multă. Doamne ajută!